Învierea lui Hristos este temelia a învierii tuturor oamenilor. Precum în Adam toți mor, așa în Hristos Domnul toți vor învia, ne spune Sfânta Scriptură. Sărbătoarea învierii Domnului este o sărbătoare a păcii, a luminii, a binecuvântării lui Dumnezeu asupra noi oamenii. Ultimii 2 ani, Sfintele Paști, sărbătoarea Sfintelor Paști o petrecem într-o perioadă puțin mai dificilă, pentru că toți sunt speriați de această boală, sunt speriați de frica morții. Însă noi creștinii să fim cu luarea minte și să ținem cont de acel lucru că învierea lui Hristos ne aduce în casele și în primul rând în sufletele noastre lumina învierii, viața veșnică, pacea, sănătatea, voie bună, binecuvântare, spor și ajutor de la bunul Dumnezeu. Suntem chemați în aceste zile binecuvântate de Dumnezeu să fim mai buni, să fim mai milostivi, să arătăm iubirea smerită față de semenii noștri, de apropiații noștri, dar mai ales de cei bolnavi, de cei îndoleați, de cei orfani, de văduve. Totodată nu uităm și despre frații noștri, cei care sunt departe peste hotare, în truda și osteneala lor pentru a câștiga pâinea cea de toate zilele, dar simțim acea legătură, acea comuniune prin fapte bune și prin rugăciune împreună cu dânsii. Cu prilejul Sfintelor Paști, vă dorim la toți binecuvântare de la bunul Dumnezeu, fie ca în sufletele și în casele voastre să dăinuiască pacea, sănătate, voie bună și cu un salut pascal vă spunem la toți, Hristos a înviat!